Ora legumelor de toamnă. Roșia este o legumă de culoare roșie și crește deasupra solului. Rădăcina sa este puternică, scurtă și firoasă. Tulpina este lungă și verde. Frunzele sunt verzi și crestate. Se consumă în stare crudă, simplă sau în diferite salate și chiar și în stare prelucrată. Gospodinele pregătesc din roșii, bulion, supe și multe alte preparate gustoase. Castravetele este o legumă de culoare verde și crește deasupra solului. Se consumă în stare crudă simplu sau în diferite salate. Toamna gospodinele pun castraveți la oțet. Vânăta este o legumă de culoare mov și crește deasupra solului. Vinetele nu se pot consuma crude, ci în diferite preparate, cum ar fi zacuscă, salată sau alte mâncăruri delicioase. Ardeiul gras este o legumă care crește deasupra solului. El poate fi verde, roșu sau galben. Poate fi consumat crud în salate, copt în zacuscă, tocană sau conservat sub formă de murături. Ardeiul iute este o legumă care crește deasupra solului. Pe tulpina ardeiului se găsesc flori de culoare albă. Ardeiul poate fi roșu, galben sau verde. Ciorbele sunt mai plăcute dezmâncate cu ardei iute. Usturoiul este o legumă albă care crește sub pământ. Are un bulb mare format din mai mulți bulbi mici. Usturoiul poate fi mâncat crud sau poate fi folosit la diferite preparate pentru a da un gust mai bun. Morcovul este o legumă de culoare portocalie, crește sub pământ, iar frunzele lui verzi stufoase cresc deasupra solului. Morcovul poate fi mâncat crud în salate sau poate fi folosit în diverse preparate. Dovleacul este o legumă de culoare portocalie și crește pe sol. El nu poate fi mâncat crud, ci copt sau gătit. Conopita este o legumă de culoare albă care crește pe sol. Se consumă murată sau gătită. Varza este o legumă verde care crește pe sol. Se poate consuma crudă în salate, gătită și murată. Cartoful este o legumă maro care crește sub pământ. Acesta se consumă doar gătit în diferite preparate delicioase. Ceapa este o legumă care crește sub pământ, iar deasupra rămân frunzele verzi. Este roșie sau galbenă, se consumă crudă, dar și gătită, dând un gust bun preparatelor. Ciuperca este o legumă albă care crește deasupra solului. Ciupercile nu pot fi mâncate crude, dar se pot face preparate delicioase din ele. Ridichea este o legumă care crește pe sol. Poate fi roșie sau neagră la exterior și albă în interior. Se consumă crudă în salate. Alte legume de toamnă mai sunt sfecla roșie, fasolea, brocoli, dovlecelul, păstârnacul și țelina. Voi ce alte legume de toamnă mai cunoașteți?